Salutare și bine m-ați găsit la un nou zi de vlog. Astăzi, după cum ați văzut și din titlu, voi lucra la Insignia, care e aici în spatele meu. Și în general vă voi arăta de ce se tem posesorii de Opel pe motorină, mai ales cei cu motoarele de 2.0. Oricare ar fi variațiile acestora. De pe Insignia, de pe Astra, de pe Cascada, de pe Zafira și așa mai departe. Nu mai știu ce alte modele au motorul de ăsta de 2.0. Dar în fine, vreau să vă arăt aici. Avem garnitura care sigilează, cum ar veni, duza aia care ia uleiul din aia de ulei. Și când chestia asta se întărește, nu mai sigilează bine și ghiciți ce se întâmplă. Încep problemele. Și da, astăzi vom încerca să schimbăm chestiuța asta aici. Din câte am văzut pe alte videoclipuri de pe YouTube, de la englezoi, nu e așa de greu, dar nici așa de ușor și sincer merită făcută treaba asta chiar și înainte de a-ți apărea semnalul ăla în bord cu low oil pressure, stop the engine. Așadar, să vă arăt și pe dedesubt ce vom întâmpina și să-i dăm drumul la treabă. După cum puteți vedea aici, m-am dat în spatele camerei, cum ar veni, de filmat. Vă trebuie pe ambele părți standuri. Eu l-am și asigurat cu cricul, l-am pus cricul pe baterie, e comprimat, așadar încă un pic de safety, extra safety, uite engleza cum iese. Și în partea asta la fel, am pus ambele roți, iar avem aici un jack stand. Câțiva dintre cei care au lucrat la scoaterea acestei chestii aici, de pe YouTube, care am văzut videoclipurile, recomandă, cam majoritatea lor, de a scoate planetara. Dar am văzut unul care, sincer, m-a interesat mai mult. Nu a scos planetara, a lăsat-o înăuntru. Asta e planetara, cred că așa îi spune. N-a scos-o și nici din cutia de viteze, nici din rulmentul la roată. Ci pur și simplu avem aici câteva șuruburi. Chestia asta îl ține în loc, să nu se zgâlție. Avem 3 șuruburi acolo de 13. Le vom desface. Vom lăsa chestiuța aia mică să atârne acolo. Și mai avem aici un șurubul ăsta care îl ține prins de baia de ulei. Îmi vine tot să spun în cap oil sump. Aici este bușonul de eliberarea uleiului din baie, după cum puteți vedea, e cam chelit. Și da, sunt câteva modele sau variațiuni la motorul acesta. Ăsta nu are pregăurite sloturile de a scoate două șurubele de aici, din baia de ulei, unde vom folosi niște tije lungi. Dar da, aici vom trebui să găurim cu un burghiu frumos de metal pentru a face loc să pătrundem înăuntru. Da, eșapamentul trebuie scos de pe feul de aici. Am început deja să desfac șuruburile. 1, 2, 3 de 13. Ne ducem către spate aici, vedeți bara asta transversală. Vom desface și aici șuruburile și încă două în spate acolo, la mijloc, pentru a scoate toată porțiunea asta afară. Deoarece aici, după cum puteți vedea, unde e flexibilă evacuarea, asta se poate rupe foarte, foarte simplu și da, anyway, vom avea nevoie de să facem acces pentru a desface șuruburile acolo. Mai avem această clămiță, unde chestiuța aia mică galbenă se ridică în sus și se dă la o parte. Și încă un senzoraș aici, micuț. Dacă focusează, să vedem. Ăsta aici, cu degetul, nu se vede că e întuneric. Un șurubel de 10 mm și chestiuța asta este afară. După aia avem steluțe jur împrejur băii și dăm afară. Am reușit după multe încercări și am scos și baia de ulei afară, am dat-o afară. Vă voi arăta în câteva secunde și vă voi spune câteva chestii importante. Vă voi arăta și beleaua, ca să vedeți ce distruge motoarele astea de Insignia, de Astra, de Zafira, care vreți voi cum vreți voi să le spuneți. Astea de 2.0, de toate plajele de putere, până la 170 de cai sau 180 de cai, cât are cea mai puternică.
Și da, să vă arăt despre ce e vorba. V-am arătat la începutul acestui videoclip garnitura nouă-nouță. Acum vă voi arăta pe cea veche, care am scos-o din baia de ulei. Și bineînțeles vă voi arăta și celelalte componente ale băii. Presupun că mulți dintre voi nu ați văzut niciodată o baie de ulei dată jos, așa că da, nu că sunt eu mare expert și că am reușit eu să fac treaba asta, dar da, informativ. Bucățica asta de plastic, frumoasă și jegoasă, vine pe deasupra aici, deci asta este baia de ulei, după cum puteți vedea, jegoasă. Acum îi dau o curățare, trebuie să curăț tot siliconul ăsta din toate bucățile astea. Aici sunt mici canale și da, pentru a pune înapoi va trebui să le curățăm frumos, să dăm, urmează și pe asta să o curățăm de ulei. Această insignia drăguță, ia uitați ce melasă are aici, frumos. Și da, o melasă. Asta nu e ulei, tată, nu e ulei, nu au schimbat ăștia uleiul deloc. Aici avem cum îi spune, strecurătoarea asta, poți să-i zici așa, care vine în baia de ulei, cu năsucul așa frumos jos, aici. Avem aici 3 șurubele de 10 și deasupra vine bucata aia de plastic care v-am arătat-o, pe care v-am arătat-o acolo, tot așa cu șuruburi de 10. 1, 2, 3, 4. Chestia asta de obicei se înfundă grozav cu de toate și după cum vă puteți da seama, uleiul a fost destul de gros, melasă, și asta arăta cam înfundat. Am curățat-o, voi curăța și baia de ulei, vă voi arăta și pe desubt. Da, mă luasem cu vorbăria și cu treaba și aproape că uitasem să vă arăt despre ce era vorba. Bine, cel mai important despre asta este videoclipul. V-am arătat garniturica asta micuță și drăgălașă la început. Așa. Și acum să vă arăt acea pe care am scos-o. Ia uitați un pic cât e de tare această bucată de cauciuc. Trebuia să fie foarte, foarte, foarte fină. Scuzați-mi manicura, dar da, tocmai am trecut prin ulei. Deși nu pare chiar așa, la prima vedere, nu pare chiar așa de întărită. Să desfacem asta, da? Ia uitați cum arată gulerașul ăsta frumos la cea nouă, ce moale și ce frumos e. Și vedeți cât e depresat la celălalt. Și așa se duc motoarele astea de 2.0. Ce moale și ce frumos e. Vine cu căpăcelul respectiv de montare. Când îl împingi înăuntru, el vine frumos așa și îl împingi cu căpăcelul. Îl vom monta acuș, numai că trebuie să mai curăț și sealant-ul care a fost pe baia de ulei, dar pe blocul motor. Aici mai am un pic de muncă și mă bag și acuș pe desubt. Am făcut o mare mizerie acolo. Trebuie să strâng și după aia vom vedea. Acum să puteți vedea și voi mai bine cum e pe desubt. După cum vă spuneam mai devreme, trebuie să curățăm bucățele astea de silicon. Asta e un silicon special care se transformă în cauciuc, cum ar veni. Asta e un silicon special care rezistă la temperaturi înalte. Și aici, după cum puteți vedea, mă voi apuca de un alt job. Voi face un videoclip separat. Am marcat chestiuțele astea aici, pentru că nu știu exact torc specul, nu știu exact la cât de tare să le strâng, chiar dacă am o cheie dinamometrică. Dar da, ăsta e un truc ca să știe exact unde a fost boltul. Mă voi apuca mai acuș să schimb rulmenții. De aici, cred, de la astea mai mari, rulmenții. Și da, dacă tot am dat baia de ulei jos, voi face încă o treabă ca să fim absolut siguri că nu avem nicio problemuță. Dar să trecem la problema de astăzi. Pe aici trage ulei și aici va fi montată garniturica respectivă care v-am arătat-o mai devreme. Va veni cu căpăcelul roșu în jos,
o montezi frumos și sigur. O să-i dai și o peliculă de ulei, o împingi acolo și trebuie să faci sigur că stă etanș, dar nu presa prea tare pentru a nu deforma garniturica aia. Nu vă voi arăta chestia asta plictisitoare și anume curățatul interiorului aici. Voi trece pur și simplu la treabă și da. Dar nu înainte de asta vreau să vă arăt exact ce am făcut, pentru că, după cum vă spuneam mai la începutul videoclipului, unele modele de Insignia sau de Astra sau de ce vreți voi, nu au găurite aici, pregăurite cutia de viteză. Și ce am făcut eu? Am luat un burghiuș și am pus exact, după ce am scos unul dintre șuruburile astea, și l-am pus cap în cap cu burghiul ca să îți dai seama cât de mare ar trebui. Și am dat o găurică aici, cât mai aproape de baie de ulei. Pentru că dacă spargi baie de ulei, să zicem că e vreo 40 de lire, dar dacă ai găurit cutia de viteze, ai încurcat-o. Și încă una aici, după cum puteți vedea, ai acces la șurubele aici, la spațiul ăsta aici. Unul aici și unul aici. Focusează, măi. Așa. Pentru asta vă trebuie o steluță lungă, să zicem, de vreo 15 cm. Un T40, exact. Toate șuruburile astea sunt T40 de jur împrejur. Și da, am folosit o tijă prelungită, un T40 lung, pentru a ajunge la cele două șuruburi. Alea sunt cele mai problematice. După cum vă spuneam la începutul videoclipului, ăsta are un 10 mm, unul dintre senzorașii ăștia, și mai este unul aici sus, care are o mufă pur și simplu, o ridicați în sus și o trageți afară. Am zis că vă arăt cum se schimbă și rulmenții, așa că nu am mai făcut alt video, am zis că o să fac alt video și o să rămân în alt videoclip, așa că fac în tot videoclipul ăsta. Să terminăm odată cu proiectul ăsta Insignia, că îmi dă durere de cap. Deci asta este partea de jos, o să vă arăt cum să scoate și partea de sus. Asta este nou, nu uitați să nu atingeți interiorul. Doar dacă sunteți uleiat pe mâini, să spun așa, îi dăm o peliculă de ulei. Am uleiul aici. Îi dăm o peliculă frumoasă de ulei. Pentru că dacă nu sunteți uleiat pe mâini și și puneți degetul pe el, va rămâne o amprentă, ca o mică peliculă. Iar acea peliculă va împiedica, va face ca o mică barieră și uleiul nu va putea trece nestingerit. Centrăm asta frumușel aici. Întotdeauna aveți locașul, deci nu puteți greși aici. Aveți locașul ăsta frumos, centrați și aici veți simți cu degetul. Nu e, cum se spune, știință exactă, să fie pe ambele părți egal. Dacă nu, împingi un pic așa cu unghiuța și aici în partea asta. După cum puteți vedea, e destul de centrat. Da? Centrăm să fie perfect. Deci așa se montează partea de jos. Vă voi arăta cum să montați partea de sus. Am montat deja, dar vă voi arăta teoretic. Trebuie să țineți minte un singur lucru. Aveți aici piulița de la crank, de la arborele cotit sau cum se spune. Băi, cum se spune? Nu mă dați drept exemplu. Deci asta știu că e piulița de la crank, nu știu cum se spune, poate e de arbor cotit, presupun. Și învârtiți de asta în sensul acelor de ceasornic. Ne băgăm înăuntru să vă explic ce aveți de făcut mai departe. Mă pasă. Da. Ne băgăm înăuntru. Nu știu dacă se vede. Se vede, stai că da.
Aveți aici partea de sus și aici, dacă învârtiți din piulița aia, cum v-am spus mai devreme, va apărea o mică găurică. Băgați un șurub îndoit, așa am procedat și eu, și băgați, învârtiți, iar acel căpățâna la șurub va împinge celălalt rulment și el va scoate afară. Și tot așa îl veți băga și înăuntru. Acum urmează să bag pe ăsta înapoi și să închei videoclipul aici. Dar nu înainte, să vă arăt unde să puneți noua garnitură la sorbul de ulei și după aceea încheiem videoclipul. Pentru că de acolo e pur și simplu reverse engineering și veți face exact totul, dar numai pe dos. Și acum partea culminantă și finalul acestui videoclip. După aia v-am explicat, puneți totul în revers, de la coadă la cap. Acum băgăm chestiuța asta așa mică aici. Se înserează deja. Cred că ar fi indicat să pun un pic de ulei pe ea. Am mânjit-o și cu ulei. Și acum așa arată montată, da? Să nu uitați căpăcelul ăsta aici, că băgați tot și ați muncit degeaba. După ce e gata, ai scos și asta a fost. Și cam atât și cu videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu a fost chiar în amănunt cum făceam de obicei videoclipurile, asta pentru că a durat o grămadă. E frig afară și plus de asta se înserează, așa că am cam sărit din etape. Dar ceea ce trebuia să vă arăt v-am arătat și sper că aveți destule amănunte. Nu este un job foarte greu, dar e foarte migălos și da, necesită mult timp și ce pot să spun. Acum că l-am făcut, că am trecut și prin asta, nu cred că aș mai vrea să repet experiența, dar dacă voi fi nevoit și voi mai avea încă un model de acesta sau doar dacă va fi personal, sigur că da, voi face același lucru, pentru că odată ce ai pe mână un asemenea model, măcar îți tace capul dacă ai schimbat garnitura cea respectivă a sorbului de ulei. Fraților, nu uitați de un share, de un like și abonați-vă dacă nu ați făcut-o deja. Până data viitoare, v-am salutat!